25 years ago, if people had have said to me that my physical system could be nourished from the inside out and I wouldn't need any of this, I would have said, no way, crazy, crazy. Dacă acum 25 de ani venea cineva la mine și îmi spunea că sistemul meu fizic poate fi hrănit cu prana și mai am nevoie de mâncare, aș fi zis, nu se poate, ești nebun. You know, people saying that they have the kingdom of heaven realities here, many would look at this world and say, no way, crazy, crazy, I can't see it anywhere. Și dacă cineva îți spune că poți avea împărăția cerului aici, ai spune, nu e adevărat, ești nebun, eu nu văd nimic de aici. So what we'd like to complete this afternoon before we do our meditation, deci cu ce aș vrea să închei această după masă înainte să facem meditația, is something that we share in every gathering. E ceva ce împărtășim în fiecare întâlnire. And because there are over half of you here who haven't been with me before, pentru că mai mult de jumătate din cei de aici n-ați mai fost cu mine înainte, I think this is one of the most important techniques that I've been given myself over the years. Cred că e una dintre cele mai importante tehnici care mi s-au dat mie de-a lungul anilor. It's a way of always knowing what's truth for us. E un mod de a ști mereu ce e adevărat pentru tine. And it's so important to know that. Și e foarte important să știm asta. And I know that all around the world, when people go into deep meditation, they get clear guidance and they trust their intuition. Știu că peste tot în lume, când oamenii intră profund în meditație, primesc ghidare clară și au încredere în intuiția lor. But we want you to experience how your essence breathes you. Dar vrem să experimentați cum vă inspiră și respiră esența voastră. When you're making certain statements. Când faceți anumite declarații. And we're going to use this technique to measure your prana percentage. Și folosim această tehnică să vă măsurăm procentajul pranei. As we said, there's so much energy coming in through the sun now and people's bodies are reacting differently. Așa cum am zis, sunt atâtea energii care vin acum prin soare și corpurile răspund diferit. And what I've been watching over the last 22 years of sharing our research in how body can be nourished in a different way. Ce am observat în ultimii 22 de ani în care am împărtășit studiile mele despre hrană alternativă, is that most people are curious. E că majoritatea oamenilor sunt curioși. And many people say, yes, I would like this freedom of choice. Mulți spun, da, aș vrea această libertate de alegere. But the idea of never taking anything on this level, I'm not interested in. It's too extreme. Dar mi se pare prea extrem și nu mă interesează ideea să nu mai mănânc hrană fizică deloc. And about 2 years ago, I was traveling in Europe. Și acum 2 ani călătoream în Europa. And I was sitting in a restaurant. Stăteam într-un restaurant. Writing in my book. Îmi scriam în carnețel. Having a cup of coffee. Beam o cafea. I still like cappuccinos. Îmi place cappuccino în continuare. And I was watching people. Și mă uitam la oameni. And it's so important that we watch. E așa de important să ne uităm. And we listen. Și să ascultăm. Be the witness. Să fim martori. And I was watching this restaurant filled with people loving the exchange of this game. Și mă uitam în acest restaurant plin cu oameni care iubeau schimbul acestui joc. And so I said to my light being friends, și le-am zis prietenilor mei de lumină, come, look through my eyes. Ia veniți și priviți prin ochii mei. Really look. Ia uitați-vă. Video through my eyes. Video prin ochii mei. Cosmic camera rolling. Camera cosmică se învârte. And I asked them to just really look at human relationship regarding socializing and the pleasure of this taking outside in feeding. Le-am cerut să se uite pur și simplu la plăcerea jocului social, al interacțiunii sociale și hranei. And I said, we need a new program. Și ei au spus, avem nevoie de un program nou. We need a program that honors all of this. Un program care onorează această interacțiune. Because the way we've been sharing with this or this reality, it's just too extreme for most people. Pentru că modul în care noi am împărtășit asta până acum în această realitate e prea extrem pentru mulți I oameni. also want simple techniques like the unzipping to show people this internal source of nourishment. Și eu vreau tehnici simple ca și cea cu fermoarul ca să le arătăm oamenilor acest nou mod de a se hrăni. And of course how you can take the human suit, hold it in a divine embrace and infuse it physically, emotionally and mentally as well with light body nourishment. Și bineînțeles cum poți să-ți iei costumul uman și să-l hrănești cu hrană fizică, mentală și emoțională. And so this year they brought through a new program. Și acest an am început un program nou. Are you ready for it? Sunteți gata? We call it our we call it our 50-50 program. Se numește programul 50-50. What does that mean? Ce înseamnă?
let's assume we can prove to you, Hai să presupunem că noi vă putem demonstra you can prove to yourself, și voi vă puteți demonstra through this technique we're about to play with, prin această tehnică ce urmează, that you are already, from your current lifestyle, că deja din stilul vostru actual de viață receiving at least 50% of your nourishment from your body of light. primiți măcar 50% hrană din corpul de lumină. Just 50%. Doar 50%. Now, if you find that's a truth for you, Și dacă simți că asta e adevărat pentru tine, can you then decide to give a gift back to the planet vei putea apoi să hotărăști că poți să dai un dar planetei and reduce your physical food consumption by the amount your light body is already nourishing you? și să reduci cantitatea de hrană fizică pe care o consumi cu procentul în care deja ești hrănit cu hrană energetică. Just let's say 50%. Hai să zicem că e 50%. So once you know, Și odată ce știi asta, you recognize that 50% of your physical body nourishment is already coming from inside the body of light, recunoști că 50% din hrana ta vine din corpul de lumină and you're going to take the other 50% from Mother Earth's resources și restul de 50% îi absorbi din resursele pământului for pleasure pentru plăcere, or social reasons, socializare or because your body still needs it. sau pentru că încă mai ai nevoie în corpul fizic. Now, if people in the West did that, Dacă oamenii din vest ar face asta, what impact would that have on long-term resource sustainability? ce impact ar avea asta pe sustenabilitatea pe termen lung? Big? Mare? What impact would that have on the environment? Ce impact ar avea asupra mediului? Huge. Uriaș. What impact would that have on global warming? Asupra încălzirii globale? Big, Mare? couldn't it? Nu-i așa? It's not extreme. Nu e extrem. We're not saying to never do this. Nu zicem să nu mai faceți asta niciodată. We're just saying if your body is already receiving this nourishment from how you live your life as spiritual beings, Dacă primește deja corpul tău hrană din felul în care îți trăiești viața ca și ființă spirituală, and if it is 50% și dacă e asta în 50% or more, sau mai mult de 50%, could you give this gift to the environment? ai putea să faci acest cadou mediului? Why not? De ce nu? It's worthy of consideration. Merită să îi oferim această grijă What do pământului. you think? Ce credeți? How many of you are healers here Câți dintre voi aici sunteți vindecători? doing healing? Faceți muncă de And how vindecare? many of you are finding you're getting fatter and fatter? Și câți dintre voi descoperiți că vă îngrășați tot mai mult? It's because you're eating double. Pentru că mâncați dublu. We've talked about this in the past. Am vorbit deja despre asta. You know, in the morphogenetic field, there is this reality that people are being nourished by prana. În câmpul morfogenetic există realitatea în care oamenii sunt hrăniți cu prana. You know, prana is doing the healing work. Știți că prana mereu face vindecarea prin voi You know, it loves you and guides you. și că vă iubește și vă ghidează. And so many people who are involved in letting these energies flow through them to do the healing work, they're finding they're getting fatter and fatter because the pranic flows are feeding them and they're still taking too much of Mulți this. oameni care fac vindecare cu energie descoperă că se îngrașă pentru că deja îi hrănește prana și ei mai continuă și cu alimentația So fizică. how many of you are finding you naturally are eating very little, Câți dintre voi ați descoperit că în mod firesc mâncați but you're puțin, still retaining bigger weight than you'd like? dar tot aveți o greutate mai mare decât v-ar plăcea? Yeah, Da? you don't need to eat that much. Înseamnă că nu aveți nevoie să mâncați nici măcar atât. It's just a habit. E un obicei. So let's use this technique Hai să folosim tehnica to următoare. find out if you can fit the 50-50 game Să aflăm dacă poți să te joci jocul 50-50 and give a gift to the planet. și să-i faci un dar planetei. Do you like that? Vreți asta? All right. So with this breath technique, Cu tehnica respirației, very, very simple. foarte simplă, We're just going to breathe normally respirăm normal and watch what happens to your breath when you make certain statements. și observăm ce se întâmplă cu respirația în momentul în care faci anumite afirmații. So if I make the statement, Dacă eu fac declarația, my body really, really loves to eat meat, corpul meu chiar iubește să mănânce carne, it's a lie. e o minciună pentru mine, Not true. nu e adevărat. My body loves prana or maybe fruit and the odd cappuccino.
Corpul meu iubește hrana, poate fructe și câteodată un cappuccino. Actually, that's not true. My emotional body likes the odd cappuccino. Nici asta nu e adevărat. Corpul meu emoțional iubește cappuccino, de fapt. So it's interesting to know what likes what. Și e interesant să știi ce cui îi place. So if I say my body really loves meat, Și dacă eu aș spune corpul meu chiar iubește carnea, it's a lie. e o minciună. But I'm saying it as if it's true. Dar zic asta ca și un adevăr. And as I watch a normal breath, it will change. Și atunci respirația mea normală se va schimba. If I say I really love my grandchildren, Dacă aș spune îmi iubesc cu adevărat nepoții, that's a truth. asta e adevăr. And as I watch my breath will show me that as a truth. Și o să-mi observ respirația care mi arată cum e un adevăr. So for you the same thing. Deci și pentru voi la fel. Okay, I want you to close your eyes, Să închideți ochii, vă rog. just sitting as you are, Stați așa cum sunteți. and just think of something very simple in your life. Și gândiți-vă la un lucru simplu din viața voastră. And you know if you chanted it over and over as a truth, it's actually a lie. Pe care știți că e o minciună pentru voi și dacă îl repetați din nou și din nou, e o minciună. So something simple in life, Ceva simplu din viață. you know it's not true. Știți că nu e adevărat pentru voi Chant it as if it is true and watch what happens to the breath. și declarați-l ca și cum ar fi adevărat și observați cum se schimbă respirația. Simple. Ceva simplu, You know it's not true. despre care știți că nu e adevărat. Chant it as if it is true. Și repetați-l ca și cum ar fi adevărat. Watch what happens in your body, particularly with the breath. Observați ce se întâmplă în corp și în mod special cu respirația. And then think of something in your life you know is 100% true. Și apoi gândiți-vă la altceva din viața voastră despre care știți că e 100% adevărat. And chant this truth over and over and just watch what happens to your breath. Și repetați acest adevăr din nou și din nou și observați cum se schimbă respirația. Maybe chant the lie again as if it's true. Watch the difference, how the breath responds differently. Și poate repetați din nou minciuna, ca și cum ar fi adevărată, și observați cum răspunde de data asta corpul, care e diferența între adevărat și fals pentru voi. When you can sense the difference, just open your eyes. Și când ați perceput diferența, deschideți ochii. I know that some of you need more time with this technique. You can play with it tonight. Știu că unii aveți nevoie de mai mult timp să exersați cu tehnica asta, vă puteți juca diseară. But how many of you found when you chanted your lie as if it was true, it felt as if the breath went right up here and things were contracting inside? Dar câți ați observat că atunci când ați spus minciuna ca și cum ar fi adevărată, vi s-a contractat respirația? How many of you found that? Câți ați descoperit senzația asta în corp? Normal response. E un răspuns normal. It's like when you get angry. E ca și atunci când te înfurii You're expressing yourself with anger. și te exprimi cu furie And your breath goes,
Și respirația te strangulează. That's your essence saying, come on, you can express yourself differently. Atunci îți spune esența ta, haide, poți să te exprimi și altfel. How many of you found when you chanted your truth over and over that it felt as if the breath dropped right down and everything opened inside? Câți ați observat atunci când v-ați declarat adevărul că v-ați relaxat înăuntru și respirația s-a scufundat în ființa How voastră? many of you found that? Câți ați avut senzația asta? Wonderful. Minunat. You never need psychics. N-aveți nevoie de clarvăzători, You never need to give your power away to anyone again. n-aveți nevoie să vă dați puterea nimănui, You make a statement faceți o afirmație as if it's true, ca și cum e adevărată, even if you don't know the answer. chiar dacă nu știți răspunsul. And then watch what happens to the breath. Și observați ce se întâmplă cu It's respirația. simple, isn't it? E simplu, nu-i așa? Now, some people say to me, Jasmuheen, I'm confused. Și unii oameni îmi spun, Jasmuheen, sunt confuz, My body's a little different. corpul meu e diferit. If I get a yes Dacă am răspunsul to da a statement I'm making, la o declarație, it's like here pops out like a baby kicking. am o senzație în abdomen ca și un copil care ar da din picior. And if I get a no to a statement I'm making, Și dacă primesc nu, all my attention goes to the end of my nose, like Pinocchio telling a lie. mi se duce atenția la vârful nasului ca și Pinocchio când minte. The point is our bodies are different, but it gives clear signals. Ideea e că fiecare are un corp diferit, dar îți dă semnale clare pentru da și nu. Say there's something I want to check. I don't know the answer. De exemplu, vreau să verific ceva și nu știu răspunsul. And I make a statement as if it's true. Fac o declarație ca și cum ar fi adevărat And I get a big push here, și am o lovitură aici puternică but then the breath goes here. și după aia respirația merge la nas. That happens to a lot of people. Asta se întâmplă pentru mulți oameni. And they say, oh, I'm not sure now, I'm confused. Și zic, asta înseamnă că nu sunt sigur, sunt confuz. But what it actually means Dar ce înseamnă de fapt is that to that statement, the main answer is yes, but there's more information to come. este că în acea declarație pe care ai făcut-o, răspunsul principal e da, în schimb mai e nevoie de informație. It's a yes and a slight no. Deci e un da cu un pic de nu. So it's your body not being confused, but telling you this isn't a black and white answer. It's like a hidden lie. E Well, corpul no, tău, there's just more to it. Ok. Corpul tău care îți spune că e da, dar încă mai e nevoie de informație. So while this technique is very simple, Și tehnica, deși e simplă, making the correct statement isn't always. să faci declarația potrivită nu e întotdeauna simplu. So somebody said to me the other day, well, can I use this technique to find out information about other people? Cineva m-a întrebat acum câteva zile, pot folosi tehnica să aflu informații despre alți oameni? Of course you can. Bineînțeles că poți. And if you're allowed that information, you'll get a clear response, but it may be none of your business. You'll get no response. Și dacă ți se permite accesul la informație, vei primi un răspuns clar, dar poate nu-i treaba ta și nu primești niciun răspuns. I use this technique as an internal GPS system, Eu folosesc tehnica asta ca un GPS interior, so I never get lost in the world. ca să nu mă pierd prin lume. You know, if I'm in a city and I don't know the direction to go somewhere, my essence knows. Dacă eu sunt în oraș și nu știu unde să merg stânga-dreapta, esența mea știe. So I come to a street, I could go left or right. Mă duc pe o stradă, întreb stânga sau dreapta, I make the statement fac left. declarația stânga, If my breath goes here, dacă mă strangulează respirația, I go right. mă duc dreapta. Isn't that interesting? Nu e interesant? Similarly, somebody says this is a fabulous book you should read. La fel, dacă cineva îmi spune, uite, o carte minunată, trebuie să o citești, You make the statement, this book is for my highest good to read. faci afirmația, cartea asta e spre binele meu cel mai înalt, să o citești. If you get a yes, you read it. Dacă primești da, o citești. If you get a no, you don't. Dacă primești nu, nu. You've just saved yourself 2-3 days in time and maybe €10. Ți-ai economisit 2-3 zile și poate vreo 10 euro. It's simple, isn't it? Simplu, nu așa? So wonderful, simple technique. Deci tehnică simplă și minunată. Is there anyone who has any questions before we use this technique to measure your physical body prana percentage? Are cineva întrebări înainte să folosim tehnica să vă măsurăm procentajele pranice? Despre tehnică aveți întrebări? Yes. Do we get the same answer always or can it be different?
It can be different if there's more information for you and circumstances has changed. Poate fi diferit dacă se vor schimba circumstanțele și vei avea nevoie să primești informații adiționale. But rather than use the same technique over and over and by making the same statement over and over getting different answers, I'd rather use different techniques. Dar decât să pun aceeași întrebare, să spun aceeași afirmație și să primesc da, nu, eu mai degrabă aș folosi altă tehnică să clarific. I feel with the breath, say you make a statement. Pentru că la respirație să zicem că faci o declarație. It is for my highest good too. Este spre binele meu cel mai înalt să... And do something, so you make the statement. Puncte și faci declarația. And the breath says clearly no. Și respirația spune clar nu. But your human self may want a yes. Dar sinele tău uman poate vrea un da. And so you make the statement again. Și faci din nou declarația. And the breath may go yes or it may go no. Și a doua oară respirația poate spune da sau nu. It's almost that the essence says, look, I've given you the answer, stop playing with this. E aproape ca și cum esența ta îți spune, uite, ți-am dat deja răspunsul, nu te mai juca. So trust. Ai încredere. For example, I always like intuition first. De exemplu, mie îmi place mereu intuiția prima. That's the best. Asta e cea mai bună. But if you're not in 100% aware or you doubt, dar dacă nu ești 100% sigur sau te îndoiești, then you can use these type of testing methods. Poți să folosești metodele astea de testare. Similarly, this one. În mod similar, how many use the kinesiology muscle testing one? Câți dintre voi știți testul kineziologic? This works for many. Și asta funcționează pentru foarte mulți oameni. You make a circuit. Faci un cerc cu degetele. For those who don't know. Pentru cei care nu știu. So thumb and first finger. Cu arătătorul și degetul mare. Now, when you make a statement, you're not sure of the answer. Și când nu ești sigur de răspuns, faci o afirmație. You make the statement and with the other hand try and break the circuit. Faci declarația și cu cealaltă mână încerci să spargi cercul, să rupi. Again, if I say my body really loves meat, dacă eu spun din nou, corpul meu iubește carnea, I have no strength. Nu am putere în mâna cu care încerc să rup și nu e adevărat. Și nu se rupe cercul. If I make the statement, dacă fac declarația, it's for my highest good to come and live in Romania. Este binele meu cel mai înalt să vin să locuiesc în România. You might say yes. Poate voi ziceți da. But my body, dar corpul meu, no. Zice nu. Okay? Okay? But if it was for my highest good, dar dacă ar fi fost spre binele meu cel mai înalt, I couldn't break the circuit. If it was to my highest good, the circuit wouldn't break when I pull. Nu s-ar putea rupe cercul când trag. Okay. So if I say my body really loves prana, dacă spun corpul meu iubește prana, I could even have a big strong man try and break the circuit and it și wouldn't un break. bărbat foarte puternic poate să vină să încerce să-mi desfacă degetele și nu s-ar rupe cercul. So this is a nice simple technique that many people use as well. Deci asta e o tehnică simplă, o folosesc mulți oameni. And it's a good way of finding out what's truth for you if you're not sure. E un mod bun să afli ce e adevărat pentru tine dacă nu ești sigur. Okay. Easy? Simplu? All right. Bine. Christiana. Everybody, this is Christiana. She's also an ambassador of peace for the Embassy of Peace here in Romania. Cine nu cunoaște, și Cristiana este ambasadoarea păcii aici în România. So, if we make a statement and we get a no, când faci declarația și primești nu, what I noticed is, and I like to ask if it's correct. Ce-am observat eu și vreau să întreb dacă e corect. As the fields change, for example, we ask if we should go, să vorbesc în român. Întrebăm dacă să mergem la un curs. I ask if I should go to a class or sau să vizităm o persoană. Or to visit someone. Primim un clar nu. I get a clear no. Și apoi pe măsură ce câmpul nostru se Then, as schimbă my field changes, și câmpul cursului se and schimbă, the course's field changes, poate din alte persoane, maybe someone else will show up there. poate lectorul își schimbă și el modul de gândire. Yeah, the presenter will change the thinking pattern or something. Can we, after that, get a yes to the same question? Putem apoi să primim da la aceeași întrebare dacă se schimbă câmpul? That's why that's what we said before. Consciousness is changing so fast now. Situations change so fast. De asta v-am spus, conștiința se schimbă atât de rapid acum și situațiile se schimbă rapid. But the point is, you'll get the guidance. Hey, you got to know last week, but check again.
Ideea este că vei primi ghidarea. Am primit nu săptămâna trecută, dar îl verific din nou. What I like with these techniques is it stops too much mental analysis. Și ce-mi place mie la tehnicile astea este că economisesc analiza mentală. You know, somebody might invite me to come into a country. Cineva mă invită, de exemplu, să vin într-o țară. I know nothing about that country. Nu știu nimic despre țara respectivă. I just make the statement. Fac declarația. It is for the highest good of my work. Este binele cel mai înalt al muncii My highest good. Al meu. To go to this country. Să merg în țara asta. If I get a yes, I go. Dacă primesc da, merg. If I get a no, I don't. Dacă primesc nu, nu merg. I don't have to then tune deeply to the people and what's their motivation. Și nu trebuie să mă acordez la oameni, să văd care e motivația lor. Or look at what's happening in the country. Să văd ce se întâmplă în țara I respectivă. can just follow the breath. Și urmez respirația. You know, here we have a beautiful young woman. Avem o femeie frumoasă aici. And she's looking for Mr. Perfect. Și caută pe... Oh, she's already found him Deja și actually. l-a găsit, ok? But let's pretend Bărbatul she perfect, hai să hasn't. ne prefacem că nu l-a găsit. So this young, gorgeous man comes Deci out acest bărbat super vine and says, "Oh, hello. și zice, salut, Would you like to go on a date?" vrei să ieșim la o întâlnire? She checks with her breath. Și ea verifică cu respirația. The breath goes. Respirația se vede. And she quietly says, "Thank you, but no thank you." Și ea spune, mersi, dar nu, mersi. Simple, isn't it? Simplu, nu-i așa? No big mental analysis. Fără analiză mentală. Just the breath says no. Respirația spune nu. It's not the right match right now. Nu e alegerea potrivită pentru acum. Maybe 6 months later, Poate peste 6 luni. the persistent young man asks again, Tânărul insistent o întreabă din nou. and things have changed. Și lucrurile s-au schimbat. And the breath says yes. Și respirația spune da. So very simple. Deci foarte simplu. Okay. So we're going to. Is there anyone else who wants to add anything or ask before we test your prana percentage? Mai aveți întrebări înainte să testăm procentajul pranic? În spate, in the back. Yes, up the back. N-am înțeles foarte bine care sunt senzațiile în corp atunci când spus este da, dar cu puțin. I didn't really get what my body sensations would be when I get a clear yes with a little bit of no. Okay. All right. As I said, for everyone it's different. Cum ziceam, e diferit pentru fiecare. You can make a statement. You don't ask a question. Make a statement as if it's true. Faci declarația, nu pui întrebare niciodată, ci faci declarația ca și cum ar fi adevărat. And then just watch what the body does. Și observă cum răspunde corpul. For many things, many statements, you'll get a clear yes or a no. Pentru foarte multe declarații primești clar da sau nu. For most people, the yes is you feel the breath dropping down, everything open, and maybe change in heartbeat. Who got a change in heartbeat? Pentru majoritatea, da, e o deschidere și poate o schimbare a pulsului inimii. Cine a primit o schimbare a pulsului inimii? Yeah, that happens too. Și asta se întâmplă pentru da. And then a clear no, you feel things go Nu up clar. and contraction Simți că inside. te contractezi înăuntru But și as- respirația în sus. As we said, for some things you're checking, there's not a clear yes or no. Și cum spuneam, nu e un da clar sau nu la anumite And lucruri. through playing with this, you'll feel whether it's a stronger yes with a little no, Și jucându-te cu tehnica vei descoperi dacă e un da clar cu puțin nu, or a stronger no with a little bit yes, which basically is your body saying, hey, there's more facts to consider. sau e un nu clar cu puțin da, și asta oricum sunt modul corpului de a-ți spune, hei, sunt încă informații pe care le poți lua în calcul. You know, my daughter may be making a choice in life. De exemplu, fiica mea, ea face o alegere în viață And she's unsure. și nu e sigură. She says, Mum, can you check with your breath? Mami, poți să verifici cu respirația ta? I say, why can't you check with your breath? Și eu zic, de ce nu poți tu cu respirația ta? And they go, oh, but I checked and I want you to confirm. Și am zis, da, am verificat și vreau să-mi confirm. And usually they say that because they've had a conflicting answer. De obicei spun asta pentru că au un răspuns conflictual. So I make the statement. Deci eu fac afirmația I might get a big yes followed by a little no, și poate pot primi un da clar cu un mic nu. which means there's more information to consider. Ceea ce înseamnă că mai este informație de luat în calcul. That yes, this job, new job, for example, may be for the highest good, De exemplu, poate acest job nou poate fi spre binele cel mai înalt, but there's more data to look at. dar mai sunt informații la care trebuie să se uite. Meaning maybe it's not the time to take the job. De genul, poate nu e
vremea potrivită So, să again, you just work intuitively. începe acest job. Deci funcționați intuitiv. These techniques aren't designed to replace intuition. Pentru că tehnicile astea nu sunt concepute să înlocuiască intuiția. Anything else before we move on? Alte întrebări înainte? Yes, on the right side. Yeah. Poate fi afectat răspunsul de o stare de stres? Sau Can the answer be affected by a stress state or doubt? Yeah. ar trebui să fie Or should it be clear? Thank you. Mulțumesc de întrebare. Good clarification. Foarte bună clarificare. For me, I've been playing with this a long time. It's very clear. Pentru mine e foarte clar, mă joc cu asta de mulți ani. But for when you're beginning Dar când începi to play with this, să te joci, I suggest that you get in a very relaxed state first. vă sugerez să vă relaxați mai întâi. Because when you're in a stressy, busy beta frequency brainwave pattern, Pentru că atunci când ești în frecvență cerebrală beta foarte stresată și agitată, you don't read your body signals as clearly. nu-ți poți percepe clar semnalele corpului. So it's nice just to take a few moments, relax, Deci e bine să te relaxezi puțin, as we're going to do in a moment. cum vom face imediat. You know, what we want to do is in those few moments relaxing, Ce vrem să facem e ca în acele momente în care ne relaxăm, just an awareness of that which is breathing you. să avem pur și simplu conștientizarea a ceea ce ne respiră pe noi. This breath technique of an awareness of that which is breathing us is a 5,000-year-old technique from the Vedas. Și această respirație, această tehnică în care suntem conștienți la ceea ce ne respiră pe noi, e o tehnică foarte veche, de 5.000 de ani, Where we just slow the breathing down. vedică, în care încetinim ritmul Because respirației. as we've talked about in my book In Resonance, Așa cum am spus în cartea mea în and rezonanță, somebody when I was in India said this, but from a different view. în India cineva mi-a spus asta din altă perspectivă. They said every human being is born with a certain number of breaths. Mi-au spus, fiecare ființă umană se naște cu un număr de respirații. And if you breathe, Și dacă tu respiri așa, you shorten your lifespan. îți scurtezi durata vieții. Now you know that anyway, because you're stressing the body. Acum știți asta că se întâmplă pentru că vă stresați corpul. The reason the ancient traditions suggest a slow, gentle breath Motivul pentru care tradițiile antice sugerează o respirație blândă și înceată after a while, e că după o vreme you'll find the number of breaths you have per minute has changed. vei simți că se schimbă numărul de respirații pe minut. I used to breathe 7 breaths a minute. De obicei, înainte respiram 7 respirații pe minut, Now I breathe 4. acum 4 cicluri. It's a big difference. E o mare diferență. When you take long, slow breaths, Când ai inspirații profunde, you're oxygenating your body. îți oxigenezi corpul, Okay, deep, slow breaths, drawing in more prana naturally. respirații profunde și încete în care absorb mai multă prană în mod The whole natural. system feels more peaceful, Sistemul se simte în mai multă pace, calmer. mai calm. So you can play with the rhythm of your breath to improve longevity Te poți juca cu ritmul respirației să crești and longevitatea health of the body. și sănătatea corpului. Interesting, isn't it? Simple. Interesant, nu-i așa? Și simplu. Okay. So, pardon? Mai tare? Jogging. Yeah, jogging's interesting Și too. asta e interesant. You know, I've been very much into athletics. Eu am I've always multe been activități. active. Da, am fost mereu activă și am fost mereu And atletică. living on prana, you actually get stronger. Și trăind cu prana devii mai puternic. But I apply my same yogic breathing to whether I'm doing yoga or more spiritual activity. Dar eu, de exemplu, mi-am aplicat aceeași tehnică de respirație yoghină, indiferent dacă făceam yoga sau You activități can spirituale. actually train yourself when you're jogging Poți să te antrenezi când alergi, to get into a rhythm of deep, fine, connected breaths as well. să alergi într-un ritm de respirație foarte profunde și conectate. And you'll find that your exercise is different. Și vei observa că faci antrenament în mod diferit. Same those of you who do yoga, when you apply deep, fine, connected breaths with yoga, your yoga practice is different to when you don't. Cei care faceți yoga veți observa că atunci când conectați cu un anumit ritm de respirație profundă, se schimbă felul în care... So we always just say to people, experiment, experiment. Deci la fel, vă spunem experimentați, experimentați.
Ok? Now, we're going to say a few words, but that's not what you're going to be repeating. We're just going to put an intention regarding your physical body prana percentage. Vom spune câteva cuvinte ca să punem o intenție despre procentajul pranei, dar nu asta veți repeta voi. So we're going to begin with the words, prana now provides more than 50% of my physical body nourishment. Începem acum cu cuvintele, prana îmi asigură mai mult de 50% din hrana fizică. And then we're just going to check more than 50%. Și apoi vom verifica mai mult de 50%, More than 50%. mai mult de 50%. We don't have to say the whole sentence over and over. Your body knows what we're testing. După care nu mai spunem din nou toată propoziția. Corpul știe deja ce testăm și verificăm procentul nou, mai mult de 50%. So, Spunem din nou. sitting up, Deci așezați-vă confortabil, drept, and relaxed, relaxați, eyes closed, ochi închiși and breathing normally. și respirați normal. Just with an awareness that you are being breathed. Cu conștiința că sunteți respirați. Something so magnificent loves you enough to give you this life and breathe you. De ceva atât de magnific, ce vă iubește atât de mult încât vă dă această viață și vă respiră. And just aware of what is breathing you, that it will change your breath. Și fiți conștienți de ceea ce vă respiră pe voi To confirm și că vă va schimba respirația ca să or say confirme no to these statements. sau să spună nu la declarațiile voastre. And just thinking of prana as the God force, divine force. Și gândiți-vă la prana ca și sursa divină, It's everywhere. forța divină de peste tot, Within us, around us. în noi, în jurul nostru, Can nourish care ne hrănește, and love and heal and guide. iubi, vindeca, ghida. With this awareness, we make a statement. Și cu această conștientizare facem declarația. Prana now provides Prana acum îmi oferă more than 50% mai mult de 50% of my physical body nourishment. din hrana corpului meu fizic. More than 50%. Mai mult de 50%. Just keep chanting more than 50% and watch if the breath goes to the throat or drops down to the belly as you chant this. Continuați să repetați mai mult de 50% și observați cum se schimbă respirația. More than 50%. Mai mult de 50%. What happened in your body when you chant more than 50%? Ce se schimbă în corpul tău când spui mai mult de 50%? Where'd the breath go? Unde merge respirația? You can also use your fingers to test Poți folosi degetele să testezi with the circle. cu cercul. Do both. Puteți să le faceți amândouă testările. If you got a yes, let's go on. Dacă primiți da, mergem mai departe. And if you got a clear no, maybe it's 45%. Check that. Dacă ați primit un nu clar, întrebați 45%. Afirmați 45%. Prana now provides Prana acum asigură more than 60% mai mult de 60% of my physical body nourishment. din hrana mea fizică. More than 60%. Mai mult de 60%. Again, normal breath, keep chanting more than 60% and see how the breath responds. Din nou respirație, repetați și observați cum răspunde corpul. More than 60%. Is the breath going to the throat or dropping down?
Mai mult de 60%, respirația vă contractă sau se relaxează. If you got a yes through the circle with the fingers or the breath, we go on. Dacă ați primit da prin testul degetelor sau respirație, mergeți mai departe. If you got a no, maybe it's between 50 and 60%. You could check. Dacă ați primit nu, încercați între 50 și 60%. Prana now provides Prana acum ne asigură more than 70% mai mult de 70% of my physical body nourishment. din hrana corpului fizic. More than 70%. Mai mult de 70%. Again, just keep chanting more than 70%. Watch what the breath or the heartbeat does. Și repetați mai mult de 70% și observați cum se schimbă respirația sau bătăile inimii. If you got a no, maybe it's between 60 and 70%. Dacă ați primit nu, verificați între 60 și 70%. Check that. Verificați asta. More than 70%. What's happening with the breath? Mai mult de 70%. Ce se întâmplă cu respirația? If you got a yes for this, go to 80%. Dacă ați primit da, verificați cu 80%. If you got a no, drop back. Dacă e nu, scădeți. Prana now provides Prana acum îmi asigură more than 80% mai mult de 80% of my physical body nourishment. din hrana corpului fizic. More than 80%. Mai mult de 80%. Again, if the breath went to the throat, it's a no. Check between 70 and 80. If you got a yes, let's go on. Din nou, dacă respirația a ajuns la gât, poate e între 70 și 80, verificați. Dacă ați primit da, mergem mai departe. Prana now provides Prana acum îmi asigură more than 90% mai mult de 90% my physical body nourishment. din hrana corpului fizic. More than 90%. Mai mult de 90%. Again, did the breath go to the throat to say no? Și respirația v-a spus nu? Did it go up to the down to the belly to say yes? A mers sus în gât să vă spună nu sau da în burtă să vă spună da? If you got a yes, check for 100%. Dacă ați primit da, verificați cu 100%. When you have your percentage, just open your eyes. Și când aveți procentul vostru, deschideți ochii. Again, you can use this technique or this one to find out your exact percentage.
later. Puteți folosi It ambele didn't come. Puteți folosi mai târziu ambele tehnici să vă verificați procentul dacă nu vă e clar. But the only relevance for this now Singura relevanță pentru asta acum is for those of you who would like to move into this gift and live it for a while. e pentru cei care vreți să pășiți în acest dar și să trăiți asta o vreme. Until you've proven it's true for you, and then you're free. Până când vă demonstrați că este adevărat pentru voi și atunci veți fi liberi. But this is your guide. E ghidul vostru. If you get 80%, Dacă ați primit 80%, it's not safe for you to let go of all of this. înseamnă că nu sunteți în siguranță să renunțați complet la mâncare. If your prana percentage is 80% and you try to do this too soon, your body will go into 20% fasting mode. Dacă voi primiți procent 80% și renunțați complet la mâncare, atunci corpul vostru o să intre în sistem de 20% post. How many of you got a clear percentage? Câți aveți un procentaj clar? Hands right up. Mâna sus. Okay. This is your guide. Asta e ghidarea voastră. Now, just because it may be 80% doesn't mean that emotionally you want to reduce this by 80%. Doar pentru că ați primit 80%, nu înseamnă că emoțional voi vreți să reduceți hrana cu 80%. No, you have to feel emotionally and mentally ready. Trebuie să vă simțiți și emoțional și mental pregătiți. But whatever your percentage is, Dar orice procent aveți, your body is saying the way you live your life now is already nourishing you. corpul vă spune că modul în care vă trăiți viața deja vă hrănește. All your meditation, spiritual practice, Meditațiile, practicile spirituale, it's already nourishing you physically by this amount. deja vă hrănesc fizic cu acest procent. And then you can decide how much of a gift do I want to give to Mother Earth. Și puteți decide cât de mult vreau să-i dăruiesc mamei pământ. Knowing your prana percentage, Știindu-vă procentajul pranic, can you eat less? puteți mânca mai puțin, Take less of Mother Earth's resources. să-i consumați mai puține din resurse. Now, how does your body feel about that? Cum se simte corpul vostru despre asta? Are you eating too much? Mâncați oare prea mult? In the West, often, yes. În vest adesea, da, Especially those who live the sort of lifestyles we live. mai ales cei care trăiesc stilul nostru de viață. Okay, this is your guide. Asta vă You e want to ghidarea. add, yes. Întrebare. Întâmplă când îmi este procentul de 100%, iar când pun întrebarea dacă pot să trec, să renunț complet la hrana fizică, răspunsul este nu. What happens if I get 100% several times, and when I ask, is it time to renounce food, and I get a no? Yeah, very clear. E foarte clar. You can, but it's not your time. Poți, dacă nu e momentul pentru tine. Timing's everything. Timpul face totul. See, I meet many people in our gatherings and they get yes 100% and they go, oh, shock. Mulți oameni când primesc răspunsul 100% se șochează. How many of you got a lot higher percentage than what you're expecting? Cât ați primit un procent mai mare decât vă așteptați. Yeah, it happens all around the world. Se întâmplă peste tot pe planetă. But just because you know that now doesn't mean it's something you have to implement. Dar doar pentru că știți asta, nu înseamnă că trebuie să implementați. We want everybody's journey into this to be natural and organic. Vrem ca fiecare să aibă o călătorie naturală și organică spre And asta. that means being socially ready, Și asta înseamnă să fii social pregătit, emotionally ready, emoțional and pregătit mentally ready. și mental pregătit. I meet many people in the world and their prana percentage is 100%, but they have absolutely no interest in renouncing all physical food. Am întâlnit mulți oameni pe glob care au procentajul de 100% și n-au niciun interes să renunțe la hrana fizică. So they're not going to do that. Deci nu o vor face. At least not now, maybe in the future. Cel puțin nu acum, poate în viitor. So now you know. Și acum știți. So maybe 100%, Poate 100%, but as you cleverly tested, dar cum în mod inteligent ai it testat, is my time to do this now, and you got to know. e acum momentul pentru mine și ai primit nu. Anyone else want to add anything before we complete with our final meditation today? Mai vrea cineva să spună ceva înainte să încheiem cu meditația de azi? Yes. Da.
I wanted to ask about water consumption. Yeah. I understood with the food, but how about water? Do we need to reduce the amount of water we drink as well? Okay, one of the techniques I use, and you've seen me use this in the past, Una din tehnicile pe care le folosesc și le-am folosit și în trecut, every year I do something very extreme with people. e că în fiecare an fac ceva foarte extrem cu oamenii. We have a small gathering of about 45 people Avem o mică adunare de vreo 45 de oameni in Thailand, în Thailanda and we put these people into 9 days of absolute darkness, și îi ducem în 9 zile de retragere în întuneric. no light, Fără lumină, nothing, deloc. no food, Fără hrană, little bit of water if they want, or sometimes juice. puțină apă dacă vor, câteodată suc. We do deep yogic practice, Facem tehnici yogine profunde, silence, liniște, long meditations, meditații a lungi, chance to do 3 hours of yoga or tai chi or qigong if we want. șansa să faci 3 ore de yoga, tai chi, And dacă we vrei. live the lifestyle that we recommend that can end all suffering in the world. And we'll talk about that a bit tomorrow. Și trăim stilul de viață pe care îl recomandăm și care poate încheia orice suferință pe And pământ. people come out stronger, Vom vorbi despre asta. more radiant. Oamenii ies de acolo mai They puternici. stabilize their weight as we open up the pranic channels through the way we meditate. Mai radioși, își stabilizează greutatea când deschidem canalele pranice. Many, including myself, are fluid free in that time. Și mulți dintre ei, inclusiv eu, nu consumă nici fluide But if I feel my body wants to drink în acea perioadă. Dacă eu simt că este de and I'm corpului not sure, și nu sunt sigură, but I feel maybe, dar simt poate, I just make a statement, fac declarația, my body is dehydrated. corpul meu e deshidratat. If I get a yes, Dacă primesc da, I drink. beau. If I get a no, Dacă primesc nu, I don't. nu beau. It's that simple. E simplu. And you could all do that. Puteți și voi. All this conditioning that says you need 8 glasses of water a day. Toate condiționările că ai nevoie de 8 pahare de apă pe zi. Do you? Chiar aveți? It's a new energy, new times. E o energie nouă, sunt vremuri noi. Maybe the answer is no. Poate răspunsul e nu. You know that you drink up to 2.5 liters of water a day through your skin in a highly humid environment. Știi că dacă bei 2 litri jumate de apă pe zi, într-un mediu foarte umed, Every time you go into the shower, de câte ori mergi la duș, your skin drinks. pielea ta bea. And it can drink at least a liter a day, like that. Și poate să absorbă măcar un Just litru pe zi through din duș. humidity. Pur și simplu din umiditatea So we mediului. don't necessarily need what people say we need. Deci nu avem nevoie neapărat de cifrele care se vehiculează. So I just listen to my body, Ne ascult corpul, make the statement, my body is dehydrated. fac declarație, corpul meu e deshidratat. If it says yes, I drink. If it says no, I don't. Dacă spune da, beau, dacă nu, nu. Simple, isn't it? Simplu, nu așa? Yeah. Good technique. Tomorrow with the Christed True Beloved meditation, Meditația hristică, cu adevăratul iubit. we'll show you how you can immerse your whole system in a different way of being hydrated and nourished. Vă vom arăta cum vă puteți scufunda întregul sistem într-un mod nou de a fi hidratați și Just using the Christed energy. folosind simplu energia hristică. It's a very beautiful, powerful technique, and it has a way of healing people's broken hearts. E o tehnică foarte vindecătoare și frumoasă, puternică și vindecă inimile frânte. We had 4 men in our German retreat this year with broken hearts because their girlfriends and wives had left them. Am avut 4 bărbați în retragerea din Germania anul ăsta, cu inimile frânte pentru că au fost părăsiți. And when we did this meditation of the True Beloved, we'll do tomorrow, they said their hearts were healed. It's nice. Când am făcut meditația pe care o vom face mâine, au spus că inimile li s-au vindecat și e frumos. Anyone else to add anything before we meditate, our final meditation? Mai vrea cineva să adauge ceva înainte de meditația finală?
Ce ai spus tu mi-a adus mie un lucru la față care cred că poate fi folositor. Când fac declarația negativă, devin confuz. Because I try to feel to stay in the feeling so that the answer can be clearer. And when I ask for when I state negative sentence, I don't understand if it's the yes is I know, yes. Pentru că încerc să stau în sentiment când pun întrebarea negativă și nu înțeleg, când fac declarația negativă și nu înțeleg dacă răspunsul e da sau nu. So you could say, regarding fluid, my body is perfectly hydrated. Deci ai putea să spui vis-a-vis de fluide, corpul meu e perfect hidratat. That's a flip to that as well. But as you know, Și asta the funcționează. universe tends to ignore our nose and the negative slant on things. Dar, cum știți, Universul ignoră nuul nostru și topica negativă, negația. So I can feel your energies dropping and I have to Simt că vă scade nivelul de energie și I have a television show to do tonight, so I have to am și o complete a emisiune bit early. de făcut, deci trebuie să plec mai devreme.